Pijolife. Ia uitați ce puișor mic am aici. Ia uitați-l. Puiul de la Negri. Ia uitați-l. Frumosul ăsta de pui, masculul. Să vă arăt așa. Ia uitați, aici are și o pană albă. Aici văd că are negru, coada o să iasă neagră. Tot ca să pun puiul înapoi la loc. Femeluța este acolo, ia uitați. Femeluța este mult mai mică. Hai să vedem, poate să iasă și un cuc. Acolo avem cuibul, hai să vă arăt și cuibul la Negri. Adică la cuc și la albăm. Hai să vă arătați că revin când am urcat sus. Gata, fraților, am urcat sus. Ia uitați ouăle. Încă n-a scos. Cum v-am arătat, acolo are ouă. Vedeți, acei pui. E porumbel. Hai să vă arăt boxa aici, ca să vă arăt și boxa. Nu v-am arătat boxa. Care am făcut-o eu, adică. Când vreau să am pus-o, ia uitați să dau afară, pentru că vreau să fac eu ceva. Ia uitați ce bine stau porumbei aici. Stau cum vrea. Aici este ușa unde să le dau eu drumul. Aici așa stau. Hai să vă arăt care pereche doarme aici. De porumbel, dar că femeia dorme pentru că are niște draci. Hai să vă arăt. Cuib acolo. Deci aia este părinții de la cei doi puișori. Ia uitați, frumoși. Ia uitați. Deci acel cuc cu acea albă au ouă. Deci, ce să vă arăt că n-am ce să vă arăt. Deci cam asta a fost episodul de azi. Nu uitați să vă abonați și să dați un like de clipul ăsta. La revedere!